În organizarea Asociației Club Sportiv Turmont Câmpulung, sâmbătă s-a desfășurat ediția 1 a competiției intitulată Cross Enduro Câmpulung Mușcel. Întrecerile s-au derulat pe un circuit de 1,5 km cu diferite grade de dificultate, specifice fiecărei probe, iar concurenții au punctat atât în clasamentul masculin cât și în cel feminin. Vremea a fost de partea împătimiților acestui sport, spectatorii putând asista în condiții bune la un spectacol al motoarelor turate, dar și al îndemânării pe două roți. Astăzi avem etapa de campionat sud-regional de cross enduro. Concursul este în desfășurare, suntem la clasa moto acum. Avem 60 de sportivi care au luat startul de la motociclism și ne așteptăm și la ATV, la clasa ATV care, și quad care urmează, să fie cam 50 de sportivi. Timpul ține cu noi de data asta, am avut ghinion anii trecuți cu ploaia, traseul a fost făcut foarte bine, foarte bine amenajat și marcat pentru toate clasele și sperăm să iasă o cursă reușită și de data asta. Începem cu clasa hobby, clasa respectiv, clasa fete. În locul 1, nimeni alta decât Grigoraș Maria. Aplaudăm podiumul! Felicitări fetelor! În locul 1, Claudiu Vasile! În premieră, pe circuit, s-a desfășurat și o probă specială rezervată ATV-urilor, aceasta fiind de altfel și cea mai așteptată probă de concurs. Adrenalina, emoțiile și spectacolul au reprezentat un real câștig pentru toți cei prezenți pe circuit la această manifestare sportivă, de toate acestea bucurându-se deopotrivă concurenții, organizatorii și spectatorii. Putem concluziona că ediția 1 a Cross Enduro Câmpulung a fost o competiție hard reușită.